Anul 2025 a fost un an extraordinar de greu pentru Save the Dogs, plin de sacrificii și de obstacole. Dar, datorită vouă, am reușit să ajungem la sfârșit și să finalizăm multe proiecte care ni le-am propus anul acesta. Vreau să le mulțumesc în primul rând pe Adriana Susma și Steliana Mazilu, care au gestionat într-un mod excelent Centrul Urme de Bucurie împreună cu colegii lor și echipa care este alături de ele. Dar de asemenea vreau să mulțumesc firmele din România care ne-au sprijinit în 2025 și partenerii din străinătate, din Germania, Suedia, Anglia, Elveția, care au fost alături de noi cu adopțiile. Anul acesta au crescut adopțiile în mod semnificativ și cu sprijinul financiar. Și mulțumesc și acei donatori români care au început să ne susțină într-un mod important și din ce în ce mai relevant. Să ne regăsim cu bine în 2026 și poate ne vedem chiar la Urme de Bucurie.